Blechi, hai! Uite, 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 uite. Blechi! Mă! Ești rău? Blechi, lasă-mi mie. Blechi, hai lasă-mi mie. Hai, Blechi, hai. Hai, lasă-o. Vei, porcule. O, ce faci? Blechi. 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 Blechi, hai vină tata aici. Hai. Hai, Blechi, hai. Uite, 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 uite. Blechi. Mă. Blechi, tu ești de mic rău. Da, păi când o să ai 3-4 luni, a? Mă, Blechi, te-a supărat așa rău păpușa asta? Mă, ce drăguț ești tu? Blechi. Ce colț are, fete? Bă, dar ce ți-am făcut eu de mă prins pe mine? A? Blechi? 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 Uite, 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 uite. Blechi? Mă, nu trage de cablul de acolo. Vine aici, hai. Blechi, latră, latră, așa. Așa, Blechi. Blechi? Iar te supăra papușa? Iar? Iar, Blechi? Ce rău, ce rău e, mă. Mă. Blechi? Dar nu ți-am făcut nimic eu. Gata, ai rezolvat păpușa, ai rupt-o toate. Blechi. Blechi. Mă. Dar tu n-ai treabă cu mine. Hop. Hop. Nu tragi de cablul, Blechi. Nu-i voie. Hop. Hai tu ceva cu păpușa ce. Hop.